Noi, în România, neavând o educație cinematografică aproape inexistentă, ca dovadă că, nu știu dacă știți că cifra, indicele spectatorilor români care merg la cinematograf este absolutamente rizibil față de polonezi sau alte țări. Eu consider că oamenii români trebuie să fie educați să vadă film cu interes, să nu consider că filmul este ca televiziunea, ca show-ul de televiziune. Și pentru asta trebuie să arate filme foarte de mare valoare, foarte valoroase. Suntem la a 5-a ediție și în fiecare an principiul de selecție este legat de filmele premiate național în fiecare din cele 7 țări participante. Premiate național de instituții abilitate, poate există și țări care nu au un organism care să oferă un premiu național, dar sunt filmele care au cea mai mare audiență în țările respective. Nu l-am mai văzut de mult. Promitea ca matematician. Baza aceasta are diverse aplicații. Îi zicea Nico Einstein. Poți să comprimi o înregistrare sonoră sau un film, să recunoști o imagine sau o voce. Ideile sunt avangardiste și are viziune. Nu trebuie să știe că ne interesăm de ele. A arăta oamenilor capodopere cinematografice legătură cu această temă e mult mai, poate fi mai interesant și mai productiv decât să le arăt o masă de filme făcute în anul respectiv în toate țările lumii. Anul trecut am avut ca temă căderea comunismului și filmele arătate au fost marile filme ale regizorilor care s-au opus comunismului, adică Vaida, adică filme netipice comuniste, Andrei Vaida, Cavalerovici, Forman, cine știe unul și mai departe, reconstituirea, de exemplu, sau și mai departe. Anul acesta, tema este primul război mondial, o temă de o deosebită importanță pentru tot ce se întâmplă azi în lume. Primul război mondial, spunea și profesorul domnul Război Boia ieri, este mitul fondator al societății de astăzi. Everybody has their own specific background, which is betrayed and is revealed as you argue about a film. Everybody comes from a different place. But after you've known people for a while, you begin to understand where they're coming from. So in a way, it helps you argue your point of view because I know how this person might think about it, so let me try to persuade them or her with this point of view. It always helps. But in the end, you're responsible for your own point of view, and you're responsible for arguing the logic of it. I don't mind if somebody disagrees with me. That's wonderful. But you must support it logically, and you must argue for it. So that's always fun, because we argue in the jury room. We spend an hour and a half, 2 hours, whatever, arguing. If we don't argue, there's something wrong with us. Otherwise we just have a rubber stamp and it's easy. Why even have a jury, Eu am făcut deci un festival tematic în care 25 de filme sunt filme capodopere ale cinematografiei mondiale în legătură cu acest eveniment. Atât de bine alese încât, iată, domnul James Wilmer, care este la noi în juriu și care este jurnalist la Hollywood de 25 de ani, a spus, domnule, sunt 5 filme la voi care eu nu le-am văzut niciodată. Deci americani pe la voi nu le-am văzut. Asta este selecția noastră, înțelegeți? Și acești oameni, dacă vin să vadă filmele din media și vor învăța ceva, pentru că sunt capodopere. Anul trecut tema a fost 25 de ani de la prăbușirea comunismului, iar anul acesta, ca temă foarte importantă, am avut primul război mondial. Coloviile, evident, au fost într-un număr mai mare, pentru că e o tematică extraordinar de generoasă. Specialiștii internaționali sunt foarte mulți și reputați. Dintre aceștia am ales pe domnul Alexandru Sunf, care este reprezentantul Centrului Internațional de Cercetare asupra primului război mondial de la Peron, dumnealui fiind reprezentativ, la fel și centrul, pe domnul Lucian Boia, care este un istoric reputat nu numai în România, ci la nivel european, pe domnul Adrian Majuru, care este directorul Muzeului Municipiului București, care de altfel este și partenerul festivalului pentru ediția următoare și pentru partea de București, ce se va desfășura între 24 și 27 septembrie
în cadrul muzeului, și pe doamna Bianca Părvulescu, care chiar acum susține un coloviu, dumnei fiind doctor în istorie. Petre Becar a spus faimoasele vorbe, România are atât de mult noroc, încă nu mai are nevoie și de oameni politici. Nu, adevărul e că România a avut, bineînțeles, dreptatea ei, justificările ei, dar a avut și noroc în contextul 1918. A avut noroc și și-a lăsat un pic de sânge pentru asta, ba chiar foarte mult. Foarte mult, poate prea mult, cum să spun, ținând seama de organizarea defectuoasă a armatei române și pregătirea insuficientă a războiului până în 1960. Premise. Deși războiul este treaba băieților, fetele au contat foarte mult. Nu pentru că au rămas acasă, trebuiau să rămână acasă, ci pentru ceea ce s-a întâmplat acasă cam după 2 ani de război. Pentru că, fiind un război de poziții și tranșele ramificându-se, demografia trebuia suplimentată. Și de unde? Din ce rămași acasă. Atunci, în fabricile de armament, de alimentație, pentru haine, pentru orice fel de tip de produs care putea ajuta frontul, au intrat fetele. A fost, din punctul meu de vedere, în primul rând, un război urban, al tehnologiilor în continuă evoluție. A fost un război experimental, nu numai pentru că au venit arme noi și nu prea știau soldații să le folosească, dar mai ales a fost experimentat de ideologii noi, sisteme noi politice. Iar astea, în liceu, le experimentezi într-un laborator adecvat. Ce poate fi războiul decât un laborator adecvat pentru lucruri noi. Erau îndemnuri, slogane de-a dreptul, care le chemau să vină și să ajute pe soților care se aflau pe front. Și le îndemnau să se întâlne la școli profesionale, pentru că nu putea intra în fabrică pur și simplu, nu era vorba de o muncă necalificată aici. De asemenea, erau îndemnuri în presă și în radio, că începuseră să-și facă apariția și în zona de masă radioul atunci, în orașele mari, îndemnuri pentru a-i sprijini pe cei care se aflau pe front moralmente, răspunzând la scrisori, fiind alături de ei când se întorc acasă, sau pur și simplu să se înscrie voluntare, în sens de a nu fi plătit. Erau plătite, dar să fie un acces voluntar în lazareturile și spitalele care nu aveau surori suficiente și să învețe acolo să ofere primul ajutor sau să intervină pe lângă surorile medicale. Deci asta s-a întâmplat și în România, și în Vechiul Regat, și în Transilvania, pe de altă parte. Festivalul nostru se cheamă Festivalul Europei Centrale. Dacă ați citit în programarea sau în motivația de ce l-a făcut aici, de ce se numește așa, este că eu consider că, fiind născut în București, dar având și ascendență din Ardeal, eu consider că teoria lui Iorga, România e Bizanț după Bizanț, nu se considera decât în România veche, în Vechiul Regat. România, în cazul actual, 2/3 n-a fost niciodată Bizanț, n-a fost niciodată țară balcanică. Toată Transilvania dincolo de Carpați a fost aparținut Europei Centrale. Adică a fost în aceeași oală cu sârbii, cu croații, cu slovenii, cu cehii, cu ungurii, cu austriecii. Expoziții tematice în legătură cu tema, cea prezentată în Institutul francez, care ne-a sprijinit foarte tare, care se cheamă România și Franța în primul război mondial. România și Franța fiind foarte legate și având o istorie comună pe România.
Institutul Austriac ne-a dat o expoziție care se cheamă Neliniștea, în germană, paranteză, Unruhe, Neliniștea în preajma războiului, pentru că e foarte interesant. Războiul ăsta nimeni nu l-a bănuit până în 1914, când a început la 3 august războiul, nimeni nu se gândea că începe Kaiserul Wilhelm al Germaniei, a plecat în croazieră în Norvegia, să plimbe. Vă dați seama că n-aș plecat în croazieră dacă știa că o să fie război mondial. Războiul a început fără să vrea nimeni, dintr-un temperism total, dintr-o totală confuzie. Nimeni nu s-a așteptat să dureze atât de mult și nimeni nu s-a așteptat la ce catastrofe vor urma. Challenge for the Mechef Festival is to find ways to bring in kids that are university age, high school age, younger generation to see these movies. So I'm hoping, for example, that we can create possibly some kind of maybe an award or a competition for younger filmmakers too, that maybe it could be even shown at the festival at the end, the winner. So there's all kinds of possibilities to bring in the audience into the world of this festival. But I think they're doing a terrific job now because I saw at the seminars, I saw a very good number of people. Tinerii în general au nevoie de cultură. Noi încercăm să aducem un plus de cultură și de conștientizare socială. Domnul Radu Gabrea, prin tema pe care a ales-o, tocmai asta încearcă să facă. Este primul război mondial, o temă extraordinar de ofertantă și provocatoare. Fiecare an am ajuns să fim tot mai organizați și tot mai uniți între noi. Am fost cam aceiași voluntari, 3 ani la rând am ajuns deja să-i cunosc aproape pe toți foarte bine și echipa s-a unit foarte mult, ar veni, și deja ne știm fiecare locul în această echipă. La festival îmi place faptul că rulează multe filme deosebit de frumoase care ajung într-un fel sau altul. De exemplu, acum este primul război mondial, tema filmelor, și ajung foarte mult să ne miște aceste filme. De exemplu, filmul The Gods a rulat la Mediensis și a fost extraordinar. E din anul 2014. Al 4-lea an al meu la MECEF, fac voluntariat de mai mulți ani, dar MECEF a fost o experiență uimitoare. Pot să zic că m-a ajutat și la facultate. Și cu recomandările de la domnul Gabrea și de la toți mari artiști, am reușit să ajung și la facultatea de film. Deci sunt fericită. MECEF-ul e viața mea. Am ales să particip la MECEF pentru că am participat și anul trecut, mi-am făcut foarte mulți prieteni și în sfârșit m-am simțit utilă făcând ceva și știu că am ajutat și eu am avut partea mea de ajutor. Mie îmi place foarte mult să mă uit la filme, îmi plac filmele, îmi plac cărțile și știu că din fiecare film și din fiecare carte învăț câte ceva și fiecare film, fiecare carte are partea ei de ajutor. Anul acesta, domnul președinte Radu Gabrea al festivalului, președintele festivalului, a gândit un concept read and screen, adică
citire de texte din literatură sau din literatură memorialistică sau beletristică sau chiar poezie legată de Primul Război Mondial, o citire făcută de mari actori din texte importante și în același timp proiecția pe pereți a unor imagini inedite din Primul Război Mondial, imagini pe care le-am obținut de la Arhiva Națională de Filme. Este o colecție specială care nu au mai fost văzute și care creează o atmosferă de război în jurul privitorului. Iar în față sunt înregistrați actorii care citesc. E vorba de Ion Caramitru, de Marcel Iureș, Vlad Rădescu, Claudiu Blânț, Alexandru Bindea, Victoria Cociaș, eu citesc, și nu în ultimul rând domnul Constantin Cotimanis, bineînțeles. De unde porneau până spre Turtucaia, liberi, bogate, țarii și vii cu foamă fructă. De cealaltă parte, tășanul cobora lin într-o vale mai largă, cu așezări gospodărești, lângă un iaz bogat în pește, deasupra căruia se ridica o coastă pleșuvă de deal, apoi tufăriși mărunți și imașuri pustii luminate de soare. De acolo și din cutele amfiteatrului din dreapta trebuia să fie dinamic. Am ales câteva secvențe din jurnal. Este vorba de iarna lui 1917, când Casa Regală a României și Guvernul României erau la Iași, erau exilați la Iași, se pierduse cea mai mare parte din teritoriul țării. Situația era foarte tragică, armata se retrăgea pe toate fronturile în momentul acela. Erau foarte mulți răniți, începuse foametea, începuseră bolile, tifosul care a decimat și din populație și vedem eforturile reginei care se ducea la toate lazareturile, n-a ținut cont de tifos, n-a ținut cont de nimic, era aproape de răniți, regele Ferdinand se ducea la unitățile militare și încuraja soldații direct, adică s-a făcut tot ce s-a putut ca să se țină moralul unei populații care era decimate și de război și de boală. Și sunt niște pasaje foarte emoționante din jurnalul reginei.
actorie și cred că și de artă plastică. Se fac workshop-uri acolo la doamna Ioana Crăciunescu la Ațel. Deci ea a preluat această casă parohială a Bisericii Fortificate din Ațel și a restaurat-o, în primul rând a consolidat-o, pentru că se putea distruge cel puțin o parte din casă, dar în afară de asta a amenajat-o și a făcut un loc artistic în care se pot regăsi oameni de peste tot, nu numai din România, și din Germania, și din Franța, și din Italia, pentru că vin foarte mulți invitați acolo. O prietenie veche de Radu Gabrea și de Victoria Cociaș. Nu vorbesc de ei ca oameni particulari, vorbesc de ceea ce au făcut ei în viață. Cu Victoria am fost colegă la Teatrul Notaran niște ani, pe Radu Gabrea îl cunosc iarăși cu mult chiar înainte să o cunosc pe Victoria, cunoscându-i tot ce a făcut. Eu sunt îndrăgostită de zona transilvaneană, deci primele filme care le-a făcut Radu cu Schladner, cu ecranizări, sunt oameni pe care i-am cunoscut și mi-a făcut plăcere, eu fiind în șantier aici, să îi invit. Faptul că acest festival s-a creat aici, pentru mine e o bucurie aproape familiară, adică e ca și cum aș fi contribuit și eu cu o geană mică la bunul mers al festivalului. Faptul că ăsta e al doilea an în care ei vin la mine e iarăși o dovadă a unei consecvențe, să iasă totul bine cât se poate de bine și bănuiesc că nimica nu merge ușor, că în următorii 5, 10, 15 ani festivalul ăsta va avea o durată mai lungă decât și-au plănuit-o creatorii, decât a bănuit micuțul târg Medieșan, care se află între două carfururi, între Sibiu și Sighișoara, și din punct de vedere cultural are numai la ora asta un adevărat festival.
5 zile cu proiecții, concerte, colocvii și expoziții, care ne-au încântat, dar ne-au și tulburat, care ne-au introdus în atmosfera primului război mondial, tema acestui festival, a acestei ediții. Așa cum a făcut-o poate cel mai impresionant conceptul inedit de Read and Scream. Iată că după 5 zile pline de evenimente, a venit momentul să ne luăm la revedere pe o vreme capricioasă de la un public minunat, adică de la dumneavoastră, și de la un oraș minunat numit Mediaș, cu promisiunea că vom reveni așa cum v-am obișnuit și la anul, cu ediția a 6-a a MCF 7+1. De a afla câștigătorii, trebuie să amintim că juriul festivalului acordă 4 premii. Trofeul ediției pentru cel mai bun film, premiul pentru regie, premiul pentru imagine și premiul de interpretare. Aceste premii oficiale acordate de juriu de specialiști internaționali în cinema, li se adaugă premiul publicului, decis, după cum sugerează și numele său, chiar de dumneavoastră. Juriul a decis foarte repede să acorde festivalului MCF și președintelui său, domnului Radu Gabrea, o mențiune de onoare pentru secțiunea Mari filme despre Marele Război. Premiul pentru cea mai bună interpretare se acordă domnului Tomaș Scott, de fapt, pentru rolul din filmul Bogovie, Dumnezeii, Polonia. Premiul pentru cea mai bună regie se acordă lui Lukasz Palkowski pentru premiul Bogovie, Dumnezeii, Polonia. Ținând cont de faptul că Mediașul este înfrățit orașul polonez Dąbrowa Górnicza, iar aceste premii sunt luate de polonezi, dați-mi voie să revendic eu cu promisiunea că vin acolo. Vreau să spun ceva. Poate avem mai mâine bună cu polonezul ăsta, pentru că din Liga, tot premiatarul, cu marele premiu, a ajuns la sfârșit, a luat Oscar. Cea mai mare distinție cinematografică. Avem mână bună. Avem mână bună, poate ea și cu alții. Premiul pentru cea mai bună imagine se acordă domnului Marcel Rev pentru filmul Fehéristen, Orașul câinilor, Ungaria. Premiul pentru cel mai bun film se acordă de asemenea filmului Fehéristen, Orașul câinilor, în regia lui Cornel Mundruțo din Ungaria, deoarece acest film ne-a convins din mai multe, ca să nu spun din foarte multe puncte de vedere. We ask now Mr. Redescu to come on stage to take over this prize because he was so nice to congratulate me and because he was director in Târgu Mureș for such a long time. Am reușit să văd filmul acesta înainte de a fi un festival și în loc pe cei care nu au avut ocazia să asiste la proiecția din Piața Primăriei să nu părăsească sala și după ce se încheie festivitatea de premiere să urmărească proiecția, pentru că filmul este într-adevăr excepțional. Iar parabola pe care o conține, dacă o acceptăm ca atare și ne interesează, are și un caracter premonitor, mai ales dacă vedem ce se întâmplă în zilele astea în Ungaria. Am ajuns la premiul publicului. Unul foarte important pentru că este decis de ce este de dumneavoastră? Spectatorii MCF 7+1.
Pentru a afla acest premiu, îl invităm în scenă pe domnul Lucian Costea, directorul Direcției Municipale pentru Cultură, Sport, Turism și Tineret. Premiul publicului MCF 2015 se acordă filmului Das Finstere Tal, Valea Întunericului, în regia lui Andreas Prohaska. În acest an avem 3 premii speciale pentru publicul MCF. 7+1. Vom oferi premiile celor 3 spectatori care au urmărit cele mai multe filme din cadrul festivalului. Vă rog, nu încurcați premiile. Vă mulțumim foarte mult! Thank you very much. Trebuie și vrem să le mulțumim acestor tineri extraordinari pentru implicarea deosebită în desfășurarea celui mai important festival de film din Mediaș până la urmă.